În sfârșit am ajuns la un marcaj. Cred că trebuie să mai cobor valea aia. Aici. De aici vin, în spate, din vale. Și aici văd că marcajul urcă. Dom'le, astăzi fiind marți, nu e nici dracu pe aici. Absolut. Merg pe aici înainte. Sper să fie ultimul pârâu. Că am trecut vreo 3 până acum. Este al 4-lea. Nu răspunde nimeni. Nu-i nimeni pe aici? Nici dracu. Măcar să sperii ursul. Da, se vede o pată de lumină. Cred că e șaua tâmpei. Cred că este fix în șaua tâmpei. Mai să nu fac iluzii degeaba.